A cunoscut mari profesori ai medicinii românești interbelice. A fost asistentul profesorului Grigore T. Popa. Povestea unui mare medic, dr. Pătru Firu. Salut, sunt Nicolae Marincean și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Eu sunt ultimul elev al școlii profesorului Rainer. Pentru că m-am hotărât ca tânăr sublocotenent medic să dau concurs de anatomie și embriologie umană ca preparator benevol prin concurs. Am fost ultimul medic, să spunem așa, care am intrat în școala profesorului Rainer, pe care eu am apreciat în primii ani 2 de facultate, din 1938 până în 1940, când am avut ca asistenți pe Georgian Palade, pe Cuti Juvara, pe profesorul Vereanu mai târziu, pe profesorul Riga și alți medici care au ajuns profesori, Natalița Neagu, Ionescu, etc., care pe mine m-au impresionat în timpul primilor 2 ani de facultate. Atunci m-am hotărât să fac chirurgia. Unde erau cei mai mari chirurgi ai Bucureștiului? La clinica profesorului Rainer. Deci acolo trebuie să pătrund prin concurs, preparator benevol prin concurs. Am reușit la acest concurs și în 1940 am fost primit la sala de ședință a profesorului Rainer, unde am fost prezentat colectivului. Domnul Firu Pătru este acceptat în clinica noastră, în catedra noastră, ca preparator benevol. L-a jucat pe domnul doctor Palade să aibă grijă de el și să-l îndrumeze în această perioadă. Deci am devenit în 1940 un elev al școlii profesorului Rainer, în care ajutorul meu direct era doctorul Palade, care era și șef de lucrări la anatomie. Iată cum începe viața mea în această perioadă. Bineînțeles că, din păcate, profesorul Rainer a ieșit la pensie în al 2-lea semestru după 1940. El a rămas totuși să lucreze la antropologie, iar eu am rămas la antropologie, de fapt, pentru că aici era locul meu ca preparator benevol. Așa începe activitatea. Apoi a venit profesorul Popa, Grigore, de la Iași. El a devenit șeful catedrei de anatomie și embriologie umană. Și atunci profesorul Palade mi-a spus: uite ce este, tu dai concurs acum, în 42 era începutul anului 42, concurs de asistent la anatomie, pentru că a plecat un doctor și în locul acela profesorul Popa, care devenise și decanul facultății de medicină, dă un concurs. Și atunci i-a spus: bine, domnul doctor, cum o să dau eu concurs în 42 de asistent când s-au prezentat 55 de candidați? Tu nu fii prost. Dai concurs pentru că știi să faci disecție. Tu ai făcut 2 ani de zile disecție cu mine. Ai făcut coarda timpanului cu freza și ai găsit nervul coarda timpanului în urechea medie. Ai făcut disecție cu acele pe jet de apă ca să vezi membrana vastoaductorie și să găsești artera femorală în regiunea inferioară a ei. De ce să nu dai concurs? În orice caz, la disecție vei lua notă mare. Așa s-a întâmplat că în 42 am dat concurs de asistent la anatomie și am reușit după cele 3 probe. Și am reușit pe primul loc. Așa am ajuns asistent la anatomie
De data aceasta la profesorul Popa. M-am prezentat la concursul de anatomie cu profesorul Popa și alți 6 profesori, așa erau 7 profesori care asistau la concurs. Și la aceste disecție am luat-o bine, mi-a dat planta și toți au admirat disecția plantei cu mușchii, cu arterele și așa mai departe. Iar la teză au fost lucruri ușoare pe care le-a dat, nu au fost o problemă, 10 întrebări la care trebuia să răspunzi exact. A fost totuși, la oral, a fost mai dificil, pentru că primul subiect pe care mi l-a dat a fost protuberanța și trunchiul cerebral, la care eu nu prea știam mare lucru. Și profesorul Popa zice, știu că Rainer nu prea a făcut sistemul nervos. Îmi dați voie să-i dau un alt subiect? A întrebat comisia. Aici eu am crezut că am căzut. Pentru că știam că era o dispută între Rainer și Popa. Pentru că Popa l-a întrebat pe Rainer, domnul profesor, de ce e multă sângerare aici în hipofiză? Popa studia meningele. Zice, un sistem port-hipofizar. I-a spus profesorul Rainer. Sistem port-hipofizar. Când Popa a primit acea bursă în Anglia, el a zis că vreau să fac sistemul port-hipofizar. Ca să stabilească acest lucru, trebuia ca toată zona aia în care era emoragia să facă mii de cupe histologice, să vadă cum vena care pleacă din hipotalamus se capilarizează în hipofiză. Că ăsta e sistemul portal. Și după aceea trece în el. Deci, sângele din hipotalamus se varsă în pântecele, să zicem, ale hipofizei. Și în felul ăsta se stimulează. Și Popa a demonstrat astfel, tot prin cupe histologice, cum a făcut și Palade cu rinichiul de delfin, a hotărât că e sistemul port-hipofizar, care a rămas deschis de Popa. Când Popa a prezentat teza, nu a amintit de profesorul Rainer că i-ar fi spus că e sistem port. Și asta l-a supărat pe Rainer. Că nu a spus măcar ideea. Și atunci s-a crezut că este ceartă. Practic n-a fost ceartă. Și dovada este la mine, pentru că Popa a spus, știu că la Rainer n-ai făcut acest lucru, îți dau alt subiect. Fiind la anatomie, asistent, profesorul Popa s-a îmbolnăvit, a fost criticat pentru o conferință că a vorbit de naționalismul rus și nu le-a convenit comuniștilor și l-au urmărit ca să-l închidă. Noi, studenții și asistenții, am stat la ușă și nu am lăsat garda militară să intre să-l ia pe profesorul Popa să-l închidă. Au plecat ei, l-am scăpat pe profesorul Popa, el s-a dus într-o comună undeva, nu știm unde, nici noi, nimeni n-a știut unde a stat ascuns, deci 2 ani de zile. După 2 ani de zile a venit bolnav la facultate, asta era prin 1948, 49, cam așa ceva, nu mi-aduc aminte precis. În orice caz, când ne-am dus la el, că el locuia chiar în facultatea de medicină, el era bolnav, avea o glomerulă nefrită de aceasta, cu o hipertensiune, și el a spus, dragă firule, nu mai pot să trăiesc, îmi pare rău că nu mai stau cu tine, de vorbă, că aș vrea ca să te introduc și în embriologie. Erau 30.000 de lame cu embrioni de om sau de uli, deci de păsări, pe care le strânsese Rainer. 30.000 de lame care trebuiau studiate.
de soția profesorului Popa, care făcea embriologie. Catedra era anatomie și embriologie. Ei bine, eu am lucrat cu doamna Popa 2 zile pe săptămână la embriologie, în care arătam la studenți aceste lame 30.000, în care am putut să văd și evoluția embrionară a omului pe aceste lame. Profesorul Popa a murit, a venit lupta pentru ocuparea postului de profesor. Bineînțeles că s-a instalat Riga, s-a instalat Trepciuc, discuții, atașament față de comuniști,